Anul acesta suntem un parteneriat cu Oracle. E filmare, nu poza? Poza e la celălalt. It works. Good news, it works. Baloane! Vostru gen metalizat, care arăta horror. Hai poate că faci ceva acolo, că au venit toată aia cât zici. 12 seconds later. Bine, puteți faceți cu mâna că vă filmez. Ok. Ok. Hello again. The third edition of Pixel just ended. It was amazing. This year a great... Mi-a băgat niște pietre în gură, așa de... Nu sunt aici. Am și eu șeful meu, știți? We interrupt this program to bring you a special report. Ne vom dezbrăca și aia e. Bă, dar nu pune pe... Omul meu filmează și el pune pe film treaba asta. Nu pune cum să pună pe film. Bun venit la a treia ediție Pixel. Vă promitem că în următorul an vom mai aduce și bere bună. Hello again. The third edition of Pixel just ended. Great ideas and great products were presented here today. For the next year, we aim to go bigger, yeah, and we want to make Pixel international. That's why follow us and stay tuned. Ce prostie am zis. 346 minutes later. Nu mi iese asta. Dați niște idei. For the next year we aim to make Pixel bigger. We want to... Păi, nici nu știu ce am mai zis. Am uitat iar. Ai material până acum? For the next year we aim to go bigger. I don't want to spoil things right now, but stay tuned. Big news are coming.